Suntem la pescuit la Pristol și am zis că nu mai mănâncă peștele și șeful a luat 4, da, 4 nu? Sau 5? Uite, mai mult de... Bravo, șef! 4 scrâmbii frumoase. Păi oblesc, dar sunt frumoase scrâmbile. Șeful este autorul. Cum vă cheamă pe dumneavoastră? Domnul Mihai, de aici din localitate. Da, Severin sunteți. Bravo, domnul Mihai. Când nu e, nu e. Când dă Domnul, dă. Când dă Domnul, dă. E bine că ne-ați mai ridicat moralul, Oleagă, că noi vreau să plecăm. Da. Le-am zis eu că și pe la Severin, pe la 10 ceva, e cam 10 și un sfert, așa, și 20. Pe la 10, la care? La asta cu verde. Da, da. Ați făcut o prăjeală? Ați că mai dă. Concentrați-vă pe sistem. I-ați găsit musca prinzătoare, trebuie să... Hai mă, nea Gigi, să te văd la acțiune. Ia o rădecioară aia de noi. Să trecem la treabă, șef. Trebuie să trecem la treabă, calm. Șeful a luat 4. M-a pus să mănânc. Și m-a descurcat, da? Așa, mulțumesc pentru încredere. Că și șeful a luat 2, am făcut eu filmare. Deci să mai... Uite, s-a mai luat și pe stânga. Nea Gigi s-a mai luat și pe stânga, deci începe treaba să miște. Uite și șeful a luat aici. Aia e la muștile. E la țaparina care ați luat tot de la mine? A, deci la noastră de rar, dar mare. Ia uite cât o... Deci să insistăm pe verzituri. Deci a venit banc în zona asta, e tot secret. Care? Asta de aici. Ia, țineți-mi mie așa. Așa camera de aici cu mine. Așa, așa. E perfect. Lăsați-l mare. Nu, firul. Aici face un... Asta este în regulă. Scrumbia de Dunăre. Am pierdut un pic ăsta, Drăcovenia. Da, știu când aruncați aici. Nea Gigi, hai mă, ce mai stai, bagă-te. Lucrează.